Acesta e începutul sfârșitului. Mașina de plâns. Ce-a mai rămas din mine, mă întreb? Sunt suma neîmplinirilor. Pântecul îmi e un trecut mort. Îl car după mine și din el atârnă uneori câte un braț, ori un picior desculț. Clanc face rotula albăstrie când mă lipesc de ziduri. Încearcă să iasă din seceta trupului colonii de lăcuste. Eu le opresc, țin palmele strâns lipite și ele fac cale întoarsă, mai rod un strat prăfos, se înmulțesc de avalma și așteaptă primul plâns. Am ajuns o patetic plângăcioasă. Plâng din ficați până când o singură picătură de vin m-ar ucide. Plâng din plămâni și doar o moleculă de carbon îmi poate fi fatală. Plâng din oase, până rămân cu măduvă de un transplant și o plimbare scurtă în cartier. Ce-a mai rămas din mine, mă întrebi și nu-ți răspund, căci mă neacă plânsul. În tine îmi cuibărisem visul de amor și un pat de taină cu așternuturi mov. Sălbatică patima mea se usucă și nici să plâng cum se cade nu știu, căci îmi trăiesc fiecare zi prin moartea de mâine. La urma urmelor, de ce ar fi un organ anume din care să se plângă de vreme ce se trăiește și se moare deopotrivă de peste tot? Din pântec nu pot plânge, acolo nu mai sunt decât lăcuste, iar din lăcuste nu a mai fost nimeni să plângă. Și iarna e lungă. Nici cu voce tare nu pot, că s-ar înghesui moartea în gura mea. Atunci îmi rămâne plânsul din piele și toți vor spune, uitați-vă la ea cum strălucește. Fericirea e cel mai mare act de curaj. Noi stăm cu ochii plecați și ne ținem morțile în palme. Toamna-i departe și plânsul de taină.